Capitolul 1. Durerea neașteptată. Alexia se juca pe verandă, până când auzi pe cineva bătând la ușă. Îl auzi pe tatăl ei, Georgescu Petric. Ea spuse: "Bună, tată, ce faci?" "Hei, unde este mama?" Tatăl ei spuse: Da, mama a plecat la o prietenă acasă și a zis să vă anunț că va veni mâine la 4. Au, ce ciudat, spuse Alexia. Mama mereu îmi spune chestii de astea. Tatăl Alexei întrebă: "Unde este David?" Alexia răspunse: Da, l-a luat mama, dar mi-a spus că îl aduce, dar cred că îl aduce mâine la ora 4 pe David." Dar după ce auzise tatăl spusele Alexei, începu să țipe: "Of, Alexia, of! Alexia, cum ai putut să faci una ca asta?" țipă el la Alexia. Alexia spuse: "Dar, tată, nu am făcut nimic, de ce țipi la mine?" Tatăl ei spuse: "Mergi în camera ta," țipând. Ia la Alexia, țipând la Alexia. Alexia fugi în camera ei, plângând, chiar dacă avea 13 ani. Mâine la ora 4 sosise mama ei. Îi spuse: "Alexia, unde este tatăl tău?" Alexia spuse: "E în bucătărie." Dar Alexia o întrebă pe mama ei, Georgiana Petric: "Dar unde e David, adică fratele ei mai mic de 7 ani?" Mama s-a început să-i răspundă: "Alexia, cheamă-l pe tatăl tău aici, acum." Alexia îl chemase, după care plecare în hol să asculte discuția lor. Tatăl ei spuse: "Ce cauți aici?" Soției sale, adică mamei Alexiei. Mama lui Alexia răspunse: "Am venit să te anunț că îl iau pe David." Tatăl ei spuse panicându-se: "Te rog, nu te rog să o iei pe Alexia, dar să-l lași pe David." Mama ei spuse: "Nu, o las pe Alexia." Și Alexia auzind fugi spre mama sa și spuse: "Mama, te rog, nu mă lăsa." Tatăl ei spuse: "Ei, nu vei pleca la orfelinat. Eu nu pot crește o fată, pot crește doar un băiat." Iar îi mai spuse: "Eu cu mama ta divorțăm, hai, fă-ți bagajele." Alexia își făcu bagajele și plecă la orfelinat, spuzând: "Ei bine, voi nu mai sunteți părinții mei, să o știți." După asta plecând. După 2 ani, se obișnui și își făcu 2 prietene, care de fapt erau cele mai bune prietene, care le chemau Amanda și Violeta. Atunci ele nu își spuneau prietene și surori. Amanda avea părul roșcat spre maroniu, cu ochii verzi închiși și avea 15 ani, zodia Balanță, iar Violeta era șatână la păr, dar foarte albă ca zăpada și ochii albaștri închiși, zodia Fecioară, iar vârsta 15 ani. Iar Alexia era cea mai cochetă, avea ochii albaștri deschiși și părul blond închis, zodia Capricorn, și vârsta 15 ani, era albă ca zăpada, la fel ca și Amanda și Violeta. Cam atât cu capitolul 1, durerea neașteptată. Urmează capitolul 2, surprinsă pe neașteptate. Aceasta a fost capitolul 1, durerea neașteptată. Mulțumesc de vizualizare!